Lăudat să fie Iisus! Astăzi, în miercurea săptămânii lăsatului sec de carne, Maica Biserică ne oferă spre meditație această Evanghelie, care are 3 părți, s-a citit trădarea lui Iuda cu arestarea lui Iisus, Ghețimani, apoi procesul lui Iisus, în care arhiereul îl întreabă dacă este cu adevărat Hristosul, și apoi, în partea de la final, avem tăgăduirea lui Petru, nu? Lepădarea lui Petru de ei. Se pune această Evanghelie aici pentru că noi suntem în această perioadă de pregătire pentru post și vrea Biserica să ne ajute să intrăm în starea potrivită pentru ne asuma postul, adică în starea de pocăință. De aceea eu vreau astăzi doar să mă rezum la ultima parte a Evangheliei, adică să ne concentrăm un pic mai mult asupra lui Petru, care la sfârșit vedeți că intră în această stare pe care Biserica vrea să ne însufle nouă. Iar Petru a început să plângă. Petru l-a trădat pe Iisus, deși în aceeași seară a spus: dacă toți te vor părăsi, eu nu te voi părăsi. Eu voi merge și voi muri cu tine. Toți încurajați de Petru au spus: haideți să mergem împreună, să murim împreună cu tine. N-au trecut multe ore. A trecut o zi. Dacă citim aici, și toți l-au părăsit. Și mai grav, Petru nu numai că l-a părăsit, Petru l-a și tăgăduit. Ați auzit ce a spus? Mie mi se face groază. A început Petru să se blesteme și să se jure: nu știu pe omul acesta despre care îmi vorbiți. La aceste cuvinte vreau un pic să ne oprim și să vedem cum a ajuns Petru aici și ce vrea Dumnezeu și Biserica să învățăm noi din lucrul acesta. Noi astăzi suntem într-o perioadă în care se spune acest cuvânt al lui Petru, nu în mod formal, dar ne lepădăm de Hristos în multe alte feluri. Ori de câte ori noi facem altceva decât ne-a învățat Hristos să facem, ori de câte ori învățăm altceva decât a învățat Hristos, noi ne lepădăm de El. Și ne pregătim un astfel de sfârșit. Ca atunci când vine persecuția, în momentul încercării, să ne blestemăm pe noi înșine că suntem creștini. Să spunem: eu nu cunosc așa ceva. Vedeți că aici e vorba despre Petru care cunoștea pe Iisus personal. Despre Petru pe care Iisus l-a ales să conducă biserica în momentul ei cel mai greu, când s-a născut. Când e cel mai în pericol viața unui om? Când s-a născut. Atunci e cel mai firav, nu? Să ne întoarcem acum, ca să înțelegem, un pic la începutul Evangheliei. Vedem cum ucenicii niciodată nu au putut accepta ideea unui Hristos, a unui Mesia suferind. De aici a plecat tot. De fapt, ei nu l-au înțeles pe Iisus și nu au putut nicicum să accepte Golgota. Hristos, după părerea lor, după cum înțelegeau ei interpretarea corectă a Vechiului Testament, după părerea lor, trebuia să fie regele biruitor, fiul lui David. Cum să-mi spui tu că regele biruitor va fi mâine arestat și omorât? Nu li se potrivea nicicum. O posibilă arestare și condamnare a lui Iisus era coșmarul lor cel mai mare. Este un loc în care zice Sfântul Marcu că după ce Iisus le spune că merge să moară,
Marcu 9:32. Zice, reacția apostolilor, zice, iar ei nu înțelegeau ce zice și se temeau și să-l întrebe ce înseamnă. Coșmarul lor. Ei, tocmai s-a citit în Evanghelie cum s-a împlinit coșmarul lor. Inițial ați văzut că au încercat să se opună arestării. Dar pasivitatea lui Iisus i-a dezarmat și au luat-o la goană, au fugit. Cine a încercat să se opună? Petru. Vă amintiți că Petru a primit de la Iisus cuvântul acesta, înapoi a mea, Satană? Când? Exact când i-a spus că să moară, când este prima dată. Petru nici atunci n-a acceptat, Petru l-a certat pe Iisus. Când Iisus a spus că merge să moară la Ierusalim, Petru l-a luat deoparte și l-a certat. Atunci și Iisus i-a dat un cuvânt pe măsură. Voia mea, Satan. Același Petru, după câteva luni, în Ghețimani, Iisus le spune să nu se opună și el însuși nu se opune, totuși, el este cel care a încercat să inspire lui Iisus și ucenicilor ideea rezistenței, prin recursul la forță. Nu, el a scos sabia și a tăiat urechea unuia. Ca s-a citit, a tăiat urechea slujitorului arhiereului. De ce? Ca să-i convingă și pe ceilalți să acționeze. Măi, fraților, dar nu faceți nimic? Dar vi se pare normal ce se întâmplă? Dar faceți ceva. Iisus, tu nu faci nimic, dar vreau să fac eu. Te apăr eu. Și ce a obținut Petru din asta? O foarte mare confuzie. După aceea, când au văzut că l-au arestat, eu mi imaginez că a fugit, nu? Și în timp ce fugea, și încă se auzeau, nu, soldații cum se duceau cu lănci, nu, se auzeau cum îl duc pe Iisus. El fugea în cealaltă parte. Doar ce se gândea? Ce confuzie era în capul lui. Cum va mai putea susține de acum încolo învățătura unui rabin condamnat cu acte în regulă? Cum o să mai pot eu să mor, cum am zis acum 6 ore, că mor cu tine? Cum o să mai pot să mor pentru un astfel de învățător? El n-a făcut nimic. S-a lăsat arestat și sigur că îl vor condamna. Și acum o să fie condamnat cu acte în regulă. Aceasta este confuzia oricărui credincios care nu ține seama de planul lui Dumnezeu, ci insistă să-l răstălmăcească atunci când nu se încadrează în propriile lui vederi. Cum am zis, Mesia trebuia să fie rege, biruitor, nu se potrivește. Atunci lasă că rezolvăm noi. Iisus de mult le-a spus că aceasta este voia Tatălui, că trebuie să se împlinească toată Scriptura. Le-a spus și acestor soldați care au venit gardieni de la templu să-l aresteze, nu? Așa au și spus Hristos. Zice, dar toate acestea se fac ca să se împlinească Scripturile. Iisus le-a spus că asta va fi. Dar ei pur și simplu n-au vrut să accepte. Care Scripturi? Dau un exemplu. Isaia 53:12, la asta se referea Iisus. Și-a dat sufletul său spre moarte și cu făcăturii de rele a fost numărat. El a purtat fără de legile multora și pentru cei păcătoși a dat viața. Dar Petru nu a putut să accepte această evanghelie a suferinței și a eșecului inițial a unui domn care avea la îndemână toate resursele pentru a se opune arestării. De ce trebuie să și pierdem înainte să câștigăm? Nu putem numai să câștigăm? De ce e nevoie și de o moarte? Da? N-ai îngeri. Ai zis că vin îngerii să coboare peste tine. N-ai îngeri. Dacă n-ai îngeri, uite, am dus noi săbii pe aici. Și Iisus îi răspunde lui Petru, Matei 26:53, Petre, ți se pare ție, Petru avea sabia mânjită de sânge în mână. Se uita la Iisus și Iisus se uita la el.
cu sabia mânjită cu sânge, după ce Iisus i-a spus, nu fă așa ceva. Au făcut. Petre, ți se pare ție că nu pot să rog pe Tatăl meu să-mi trimită acum, aici, mai mult de 12 legiuni de îngeri? 12 legiuni de îngeri sunt foarte mulți, vreo 6.000 ori 12, faceți calculul. Nu erau atâția soldați acolo. Nu? Era destul un înger, nu trebuia să fie mulți. Adică, crezi că eu nu mă pot apăra singur? Am nevoie de sabia ta? Nu ți-am spus să nu faci așa ceva? O să vezi ce o să obții din lucrul ăsta. Nu puterea îi lipsește lui Dumnezeu pe acest pământ. Dar dacă și-ar folosi-o, întreabă Iisus, cum s-ar mai împlini Scripturile? Cine s-ar mai putea mântui? Iisus, într-adevăr, va aduce cele 12 legiuni de îngeri, dar nu acum în Ghețimani. La sfârșitul vremurilor, când, așa cum a zis, va veni împreună cu îngerii săi, să judece lumea, după cum l-au judecat oamenii pe Dumnezeu, fără milă. După cum l-au urât, l-au batjocorit, l-au scuipat, l-au trădat, l-au părăsit, l-au renegat. Dar nu acum. Acum în Ghețimani, în ceasul întunericului, în ceasul prințului acestei lumi, Fiul lui Dumnezeu acceptă de bunăvoie să meargă pe calea sacrificiului, pentru a deveni sacrificiul său izvor nesecat de iertare pentru toate păcatele noastre. Iisus întotdeauna face ce ne învață. Iisus ne-a spus în predica de pe munte, Matei 5:39, să nu ne opunem celui rău. Nu vă împotriviți celui rău care vă lovește. Petru, nu ți-am spus să nu te împotrivești. Nu asta este calea lui Dumnezeu. Nu prin violență vei obține ceea ce vrei tu să obții. Nu astfel ne putem supune, numai astfel ne putem supune planului Tatălui. Numai astfel, neîmpotrivindu-ne răului, Dumnezeu poate lucra prin noi. Iisus n-a opus nicio rezistență și a permis dimpotrivă să fie arestat imediat, fără comentarii. El nu este un revoluționar. Doar atât a reproșat gărzilor. Ați auzit, nu? Că s-a citit astăzi. Că au venit înarmate după el. Când era suficient să fie citat înaintea tribunalului. Unde e citația? Nu era suficient să-mi spuneți să vin? De ce a trebuit să veniți noaptea și cu arme la un rabin neînarmat? Nu era necesară această paradă de forță. Dar de ce au venit atunci înarmați? Din cauza lui Petru. Știau că ucenicii s-au înarmat. Și știau că Petru are de gând să nu facă ce zice Iisus. Pentru că ucenicii nu l-au ascultat pe Domnul, au opus rezistență în mod violent, iată ce au obținut. O suprareacție din partea autorităților. Și au pierdut astfel o ocazie unică de a putea rămâne alături de Iisus la proces. Nu-i bine să fii lângă cel drag când este cel mai rău? Au pierdut ocazia asta. Că au vrut ei să arate cât sunt de bravi, cât sunt de patrioți, cât sunt de fideli. Dar nu li s-a cerut această bravură. Violența le-a obținut celor ce fuseseră aleși să stea cu el permanent, le-a obținut părăsirea lui în ceasul întunericului, când Iisus avea cel mai mare nevoie să-i vadă alături de el. Dar și aceasta fusese deja prevăzut de providență. Totul a fost prevăzut. Că Iisus va fi numărat printre răufăcători, odată bătut păstorul se va risipi turma, că Petru însuși se va dezice de el chiar în momentul cel mai dificil al Domnului.
În încheiere vreau să pun o întrebare, să răspundem cu ajutorul unui mare Sfânt Părinte al Bisericii. Cum a putut Dumnezeu să permită așa ceva? Adică primul papă să facă așa ceva. Să se blesteme pe sine și să se jure. Iisus a spus să nu jurați. Vă amintiți? Sunt predicat de pe multe. Să nu jurați nici de cum, pe nimic. Deci s-a blestemat. Adică, nu blestemați, binecuvântați. El s-a blestemat pe el. Nu jurați pe nimic. El a jurat. Dar și anume ce? Că nu îl cunoaște pe omul acesta, pe Iisus din Nazaret. De ce a permis Dumnezeu așa ceva? De ce sunt două lucruri de spus? Mai întâi este o profeție despre cum va fi biserica aceasta de-a lungul veacurilor și cum că Dumnezeu o ține, nu oamenii. Biserica lui Hristos nu este a oamenilor, nu este a credincioșilor, nici a preoților, nici a episcopilor, nici a papilor, este a lui Hristos biserica. Hristos ține biserica. De asta biserica nu poate să fie învinsă. Pentru că de asta porțile iadului nu vor birui. Pentru că nu Petru ține biserica. Hristos ține biserica prin Petru. Și aici a permis Dumnezeu acest lucru tocmai din acest motiv. De ce? Din cauza severității lui Petru. Petru, știți că avea un caracter foarte tăios, așa, da? Uneori chiar violent, dacă a ajuns să-l certe pe Iisus. Nu știu câți dintre noi am avea curajul să zicem ceva, să punem o întrebare așa, cu politețe, dar pe să-l certăm. Petru, întotdeauna, pentru dreptate și adevăr, era gata să intervină, să taie și să despartă. De asta și iubea Iisus, că era dintr-o bucată. Avea pe cine să se bazeze. Iisus urma să încredințeze întreaga biserică grijii unui astfel de om, care nu se simțea păcătos. De aceea Petru trebuia să învețe din propria experiență că nu sunt suficiente calitățile lui umane, dreptatea lui, virtuțile lui, pentru a împlini planul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu prin violență câștigă în lumea aceasta, nu prin etalarea forței, ci prin asumarea suferinței și a eșecului. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur, cu privire la această întrebare, de ce a permis Dumnezeu să-L tăgăduiască Petru pe Iisus și în acest fel și în acest moment, zice, motivul pentru care în planul său Dumnezeu i-a permis lui Petru să păcătuiască era acela că lui Petru, urma să-i fie încredințat întregul popor al lui Dumnezeu. Iar lipsa de păcat a lui Petru, împreună cu severitatea lui înnăscută, l-ar fi transformat într-un conducător neiertător cu frații și surorile sale. De aceea, zice Ioan Gură de Aur, Petru a căzut în păcat pentru ca, amintindu-și întotdeauna propria vină și iertarea primită de la Domnul, și el să-i poată ierta pe ceilalți cu toată dragostea. Nimeni niciodată nu o să poată să facă un păcat mai mare decât el. Că nimeni nu e la înălțimea la care Iisus l-a chemat pe el. Și nimeni nu va putea să păcătuiască în ziua în care a păcătuit el. Când a fost lui Iisus mai greu? De aceea, dacă pe el l-a iertat, și el trebuie să ierte pe oricine, orice ar face. Vă amintiți că el a întrebat, Doamne, de câte ori să iert? De 7 ori? Și l-a învățat acum Iisus de câte ori. De câte ori te-am iertat eu pe tine? Aceasta, continuă Ioan Gură de Aur, a fost voia providenței lui Dumnezeu. Ca acela căruia urma să-i se încredințeze întreaga biserică, stâlpul tuturor bisericilor, limanul credinței
să-i se permite să cadă în păcat lui Petru, învățătorul lumii, i s-a permis să păcătuiască în așa fel, pentru ca fiind iertat el însuși, să fie milostiv cu toți ceilalți care se întorc la Dumnezeu. Acum, în încheiere, dacă Petru, vă amintiți unde am plecat? Doamne, eu mor cu tine și dacă toți ceilalți te părăsesc. Dacă Petru, cu toată decizia lui, și el chiar era un om ferm, nu era orice om, nu? Cu toată tăria lui, s-a putut lepăda în ceasul întunericului de Domnul lui, atunci noi, în acest ceas al întunericului, pe noi cine paște? Noi, oricare dintre noi, trebuie să fim conștienți că ne putem lepăda de Domnul în orice moment. Deci dacă pe Petru l-a lăsat, pe oricare alt ucenic îl poate lăsa. Singurul motiv pentru care nu l-am trădat este pentru că El ne ține în brațe. Nu ne lasă să-L trădăm. Deci Domnul va permite acest păcat din partea oricui, dacă nu suntem blânzi cu păcatele și slăbiciunile aproapelui nostru și îl tratăm cu superioritate intransigent. Dar mai spun un lucru. Asta este un avertisment. Dar aici este și o foarte mare mângâiere. O foarte mare încurajare din partea Domnului să avem curaj să ne apropiem de El, oricât suntem de trădători. Pentru că dacă Petru a putut fi iertat după un astfel de păcat, fără seamă, incomparabil, fiind de el în planul lui Dumnezeu cine era, nu Iuda urma să fie primul papă, Petru urma. Iuda nu a spus niciodată că s-a lepădat de Iisus, că nu-L cunoaște. Petru a zis că nu-L cunoaște pe Iisus. Atunci, dacă un astfel de om a putut să fie iertat, este speranță și pentru noi, oricine am fi. Orice păcat vom fi săvârșit sub presiunea prințului întunecat al acestei lumi. Dacă ne întoarcem, ca și Petru, cu lacrimi la Domnul pe care l-am părăsit. Așa se gata Evanghelia de astăzi. Și a ieșit Petru afară și a început să plângă. Și-a dat seama că a fost adevărat ce a zis. Că nu-L cunoaște pe omul acesta. Nu l-a cunoscut. Acum l-a cunoscut. Cum este Domnul. Blând, mult îndurător, întotdeauna gata să primească pe omul slab, chiar și dacă omul nu s-a știut că este chiar atât de slab. Să aibă Domnul milă de noi și să ne dea și nouă timp de pocăință în această perioadă de pregătire pentru Paști, ca să putem să-L cunoaștem așa cum este. Un Domn blând, atot iubitor, atot îndurător. Lăudat să fie.